Argeș.ro, dragi prieteni, bună seara! Suntem în direct la prima ediție a emisiunii Picătura de Creștere. Realizator Didi Dumitrescu, că așa a rămas pe burtiere, dar se vede acolo cu ochiul liber că este cu Mihaela Olteanu. De fapt, ea este adevărata realizatoare a acestei emisiuni. Mihaela este alături de mine printr-o legătură online. Mihaela, bună seara! Ne auzi, da? Sigur că da! Așa, nu știu ce, la ce ai dat drumul acolo pe lângă laptopul tău, dar să știi că se aude aici un zgomot infernal, da? Ia de acolo radiatorul, aeroterma, ce ai tu la îndemână, ok? Bine, mulțumim. Am văzut că ți-ai făcut curaj până să intrăm în direct. Vreau să le reamintesc tuturor celor care se uită la noi că în urmă cu câteva zile am făcut așa în linii mari o prezentare a acestei emisiuni care se vrea a fi una cu caracter permanent aici la Radio de Argeș.ro. Înțeleg că nu ai putut să fii fizic alături de noi. Din fericire, iată, avem soluție tehnică și ne putem vedea în online. Acum câteva zile discutam împreună în studioul Radio de Argeș.ro despre dezvoltarea personală. Da? Am definit atunci câteva direcții pe care aș vrea să le readucem în atenția celor care ne urmăresc. Mihaela, ce este dezvoltarea personală și de ce trebuie să apelăm la dezvoltare personală? Cu ce ne alegem dacă ne dezvoltăm personal? Efectiv. Dezvoltarea personală cuprinde mai multe metode, instrumente, pot să fie din multe, multe domenii. În principal sunt lucruri care pe noi ne ajută să ne facem viața mai bună, în funcție de ceea ce ne dorim să schimbăm în viața noastră. Și cum am stabilit la momentul respectiv, să facem efectiv, să aducem un echilibru în viața noastră. Da? Așa este. Pe toate planurile sau, mă rog, armonizând toate direcțiile în care mergem. E bine, eu astăzi am venit cumva cu temele făcute. Vreau să le spunem celor care ne urmăresc că vom discuta împreună despre dorința de schimbare. Eu aș putea să citesc aici de pe foaia asta, însă o să te las pe tine să ne explici mai multe. Bun, vorbim despre schimbare. Când apare nevoia asta de schimbare în viața noastră? De ce și ce înseamnă efectiv schimbare? Ce schimbăm în viața noastră și cum schimbăm? Dorința de schimbare nu apare la toată lumea în același moment. Nu apare la toată lumea pentru aceleași lucruri, să zic așa. Am ales să vorbesc despre dorința de schimbare pentru că, deși foarte mulți oameni nu-și doresc ca viața lor să se schimbe radical, totuși aproape toți oamenii își doresc ca viața lor să fie mai bună, ceva să se îmbunătățească în viața lor. Și aici depinde de fiecare persoană în parte. Eu cred că este în natura noastră umană să ne dorim mereu altceva, ceva diferit, ceva mai bun. Ți s-a întâmplat să îți fie bine și totuși să-ți dorești altceva? Recunosc că da, nimic nu-mi este străin din ceea ce povestești tu acolo. Bun, noi vorbim de schimbarea asta, da? Dar ce se întâmplă? Cine trebuie să facă schimbarea asta? Un factor extern sau trebuie să dăm noi drumul la schimbarea asta despre care vorbim? Cu siguranță o să atingem și aceste puncte, pentru că deși așteptăm schimbarea de la ceilalți, schimbarea pornește întotdeauna din interiorul nostru. Asta ar trebui să ne dea de gândit tuturor. Ar fi bine să ne dea de gândit, pentru că dacă așteptăm să vină schimbarea de la alții, s-ar putea să așteptăm mult și bine. Și totuși, dacă schimbarea va veni de la alții, s-ar putea să nu ne convină. Da, să fie ceva care nu e pe aceeași lungime de undă cu noi. Da, exact. Dacă ne uităm, de exemplu, la situația actuală cu pandemia și toate schimbările care au venit destul de forțat așa peste noi, m-aș vrea să vă întreb și pe tine și pe ascultătorii noștri, câți dintre voi vă doriți ca lucrurile să revină la normalul dinainte de pandemie? E o întrebare foarte interesantă și uite, aș vrea să fac o paranteză, mă ierți, zilele trecute aveam o discuție cu fiul meu vis-a-vis de actuala situație. Știi ce mi-a spus? Zice, băi, mi se pare că normal este cum e acum.
Da? Adică zice, mi se pare foarte ciudat să intru într-un magazin fără mască, mi se pare foarte ciudat să nu-mi pun masca atunci când ies afară, da? Deci iată că ceea ce odinioară sau altă dată ni s-ar fi părut anormal, acum a început să ni se pară normal. Da, este foarte adevărat. Cu toții ne dorim să revenim la normalul acela de dinaintea pandemiei, adică normalul însemnând ce anume? Să nu mai avem parte de restricții, să ne mișcăm liber, să nu mai fim încorsetați de mai știu eu ce reguli, mai mult sau mai puțin îndreptățite. Și totuși, deși există o dorință, aș putea să zic generalizată, să revenim la normalul de dinainte, cum ai spus și tu, da. Totuși, dacă stăm așa un pic fiecare cu noi înșine, care sunt lucrurile pe care n-ați vrea să le schimbați înapoi? Ce v-a adus această situație care totuși parcă e mai bine acum? E mai bine și nu e mai bine, dar ca orice, mă gândesc așa că în orice dezavantaj există și ceva avantajos, da? A fost o perioadă, dacă ne referim strict la perioada aceasta de pandemie, a fost o perioadă de restricții, dar există un revers al medaliei, da? Pe care cred eu că toată lumea l-a sesizat. Dumnezeu, am stat mai mult timp cu familia, da? Deci, din punctul ăsta de vedere, aici a fost o evoluție și cred că trebuie să păstrăm chestiunea asta pe viitor, da? Deci, e mai bine să stăm mai mult cu familia? Evident că e mai bine să stăm cu familia. Ne-am odihnit mai mult, am învățat multe, multe chestii. Eu așa cred. Nu știu, dacă alții au trăit alte experiențe, problema lor. Într-adevăr, și pentru mine acest fapt de a sta mai mult cu familia, de a mă întoarce mai mult spre natură, pentru că a fost mai la îndemână să stăm mai mult în natură decât să mergem, nu știu, prin locuri aglomerate. Un lucru care pentru mine a fost foarte, foarte benefic a fost trecerea în acest sistem online cu partea mea profesională. Iacătă, facem și aici o paranteză. Cred că dacă n-ar fi existat această pandemie, transmisia asta nu s-ar fi făcut, da? Pentru că trecând prin pandemie, vezi, am învățat ceva, am învățat să facem inclusiv aceste emisiuni online. Nu putem să fim prezenți fizic undeva, ne mufăm repede la internet și iată, putem să avem o discuție, ca să zic așa, dacă nu face-to-face, măcar tet-a-tet, știi? Ceva de genul ăsta. Da. Da, într-adevăr, nu știu cum consideră alți oameni, dar pentru mine este un plus să pot să fac asta online, pentru că necesită mult mai puține resurse, aș putea să spun, da. Și mai mult timp pentru ceea ce contează, pentru că dacă luăm în considerare timpul pe care îl petreceam pe drum către, să zic, biroul sau locul de întâlnire, era și acela un alt timp pe care acum pot să-l folosesc în alte scopuri. Pentru familie, pentru odihnă, pentru... Bun. Bun, hai să revenim la schimbare. Schimbare, da. Am ales astăzi să vorbesc despre schimbare în sensul de evoluție. M-am uitat un pic la definițiile schimbării și evoluției și schimbare conform Dex înseamnă a înlocui un lucru cu altul sau o persoană cu altcineva, cu altă persoană. Da. Pe când a evolua înseamnă a trece printr-o serie de transformări, faze succesive spre o treaptă superioară. Iar aici eu mă gândesc, cel puțin pentru mine, eu nu-mi doresc să fiu o altă persoană, adică să mă schimb, ci îmi doresc să evoluez, pentru că parcursul pe care eu l-am avut până aici mă face astăzi persoana care sunt. Și atunci eu îmi doresc să adaug la mine lucruri noi, să mă dezvolt personal și profesional, astfel încât pot să aleg în fiecare zi cine vreau să devin și să adaug lucruri la mine. Asta ne dorim cu toții, să evoluăm. Eu cred că ai perfectă dreptate în direcția asta și cred că la un moment dat, cel puțin o dată în viață, cu toții ne-am pus problema asta. Dom'le, vreau să mă schimb. Plus să evoluez, da? Să trec la o versiune a mea superioară. Cum facem treaba asta? Facem treaba asta cel mai mult intenționat. Adică se întâmplă această evoluție
Ne mai auzi, Mihaela? Așa cum e să se întâmple. O să te rog să reiei ultima idee, pentru că am avut conexiunea de internet foarte slabă și nu te-am auzit. Deci, ne dorim să facem asta intenționat, ai spus. Să facem această schimbare intenționat, gândindu-ne efectiv la pașii pe care îi parcurgem, astfel încât să ne asigurăm că schimbarea care vine este așa cum ne dorim noi. Și okay. Nu este la voia întâmplării. Filozoful francez François de Rochefoucauld ne spunea că singurul lucru constant în viață este schimbarea. Dar da. John Maxwell vine cu o completare, aș putea să zic, pe care și eu am adoptat-o. Schimbarea este inevitabilă, dar creșterea, evoluția este opțională. Ce vreau să spun cu asta este că deși lucrurile din jurul nostru se schimbă constant, ceea ce cu siguranță puteți vedea și voi, nu toată lumea crește odată cu schimbarea, pentru că este nevoie de o alegere conștientă sau nu. Uneori alegerea nu este conștientă, dar este nevoie să ne adaptăm la noua situație. Putem să găsim moduri noi de a gândi și de a fi pentru a putea funcționa în noua realitate, pentru că cei care rămân fixați în conceptele care funcționau în trecut și nu se adaptează, își caută această familiaritate și rămân în urmă, pentru că nu mai înțeleg de ce lucrurile nu mai funcționează pentru ei și de foarte multe ori se simt victime ale circumstanțelor. Deci nu putem să așteptăm schimbarea și evoluția în viața noastră stând cu mâinile în sân. Dacă facem în fiecare zi același lucru, nu putem să așteptăm să se întâmple ceva spectaculos, da? Dar să intrăm într-o rutină. Într-o rutină care, mă gândesc eu, rutina asta la un moment dat poate fi ceva călduț, zonă de confort. Da? Uh-huh. Și cred că rutina asta este primul dușman al schimbării și al evoluției. Zic și eu acum, având discuția asta liberă cu tine. Zic că este un dușman, dar eu evit să folosesc astfel de termeni. Este o, ar putea fi o piedică, ar putea fi, nu știu, o credință limitativă, ceva care ne ține pe loc, un blocaj, să zic așa, faptul că rămânem în această zonă de confort și nu facem un efort să ieșim din ea și să facem o schimbare. Deci, pentru că, așa cum am zis și data trecută, orice schimbare vine cu un efort. În primul rând trebuie să vrem să facem schimbarea asta. Sigur că da. Tocmai asta voiam să și punctez, că dorința de schimbare, această dorință de schimbare este esențială pentru ca schimbarea să aibă loc. În primul rând trebuie să fie dorința, da? Da. Și de unde pornește schimbarea? Pornește din fiecare dintre noi. Se spune că atunci când nu poți schimba o situație, te schimbi pe tine. Și revenind așa la situația actuală, unde sunt foarte puține lucrurile pe care le putem face ca să schimbăm situația exterioară, ce ne rămâne de făcut decât să ne schimbăm pe noi la interior, să zic așa, să lucrăm cu noi, să ne adaptăm mult mai bine. Orice schimbare începe la nivel de gândire, la nivel de conștientizare. Este deja cunoscut și atestat așa și prin literatura de specialitate și tot mai mult și din partea asta științifică. Gândurile noastre ne creează realitatea pe care o trăim. Ai auzit vreodată, dacă tu crezi că nu poți, n-o să poți? Nu de puține ori, dar recunosc că în oglindă am avut și situația în care am crezut că pot și chiar am putut. Cu siguranță. Deci funcționează chestiunea asta. Să știi că, iartă-mă că fac o paranteză, știi la ce m-am gândit involuntar? Pentru că acum ne raportăm la perioada asta de pandemie și mă gândeam, da, noi nu putem să schimbăm realitatea, nu putem să schimbăm ceea ce vedem la televizor. Hai să ne schimbăm pe noi, da? Am văzut oameni care sunt pur și simplu depresivi în perioada asta. De ce? Pentru că
uite, nu știu dacă dau cel mai bun exemplu, dar m-am gândit involuntar la conjunctura asta. Dom'le, stau tot timpul cu nasul în televizor, nu pot să schimbe realitatea, intră într-o rutină din asta, stau tot timpul într-o zonă ultra-depresivă, nu se schimbă nimic, dimpotrivă, ei involuează. Din zi în zi vezi mai supărați, mai adânciți în, știu eu, în starea asta depresivă despre care vorbeam. Și apoi, ca să se schimbe cumva conjunctura asta, neputând să schimbe realitatea, că ce se derulează în jurul nostru, asta este. Sunt evenimentele care se derulează și asupra cărora noi nu avem control. Atunci ce facem? Luăm frumos telecomanda, ne schimbăm pe noi, dar ne schimbăm programul. Oprim televizorul și ne apucăm să facem altceva. Și automat, nu știu, cred că trecem într-un alt registru. Este cumva, dacă nu o evoluție, măcar o schimbare. Trecem pe șina de lângă, știi? Așa mă gândesc. Asta mi-a venit mie în cap acum. Iartă-mă, am închis paranteza. Este un exemplu foarte bun. Dar este la fel nevoie de conștientizarea fiecăruia în parte, să-și dea seama că acele știri nu doar informează despre situație, ci induc și stări. Accentuează starea exact. Asta psihică. Și dacă îmi dai voie să merg un pic și mai departe. Te rog. Această stare de teamă, de frică, de nesiguranță, cumva scade și vibrația energetică. Și atunci când suntem într-o vibrație energetică scăzută, evenimentele exterioare sau ne copleșesc, de exemplu, acest virus ne pot ataca mult mai ușor, pentru că scade și imunitatea. Așa că, da, într-adevăr, schimbarea programului sau stingerea televizorului este un prim pas. Este un prim pas, pentru că dacă alegem să ne uităm, ok, respectăm măsurile care sunt, ne protejăm, bineînțeles, dar dacă, nu știu, ne uităm la o emisiune care ne dă speranță, da, o să avem mai multă speranță, suntem și protejați, avem încredere că facem ceea ce trebuie, da. Dar avem și speranța și poate mai multă bucurie de la ceea ce vedem. Așa este. Tot ce există este creat de două ori. O dată în imaginație, a doua ori în realitatea materială. Zic bine? Uite ce idee. Ce idee mi-a venit. Zici foarte bine, pentru că toate lucrurile care există au fost create de două ori. Așa. Și uite, putem să luăm exemplul acestui studio al tău. Da. A luat naștere ca o idee în mintea ta. Corect. Uh-huh. Și apoi ai depus, ai făcut acțiunile necesare pentru a-l materializa în această realitate. În acest fel putem să ne uităm și la această evoluție, pentru că dacă ne dorim să schimbăm ceva în viața noastră, să, nu știu, să avem un lucru. Nu mă refer acum cu această idee doar la a inventa lucruri, ci pur și simplu îmi doresc să fiu mai prezentă cu copiii mei, da? Și okay. Atunci, ok, a apărut ideea în mintea mea, cum o pun în aplicare? Păi mă uit la calendarul meu și văd, ok, când pot să pun mai mult timp cu copiii mei în calendar? Cum pot să fac în weekend astfel încât să mă relaxez mai mult alături de familie? Și astfel aducem schimbarea din minte în realitate. Nu toată lumea o să aleagă schimbarea și este ok, fiecare alege pentru el și este în regulă, pentru că fiecare dintre noi avem parcursul nostru și alegem când suntem pregătiți, să zic așa. Da, interesant, nu mai fac schimbare, sunt mai multe motive, mă gândesc. Odată, suntem mulțumiți de noi, da? A doua oară suntem mulțumiți de conjunctură. Vorbeam puțin mai devreme, da, rutina aia călduță, zona de confort, unde ne place. Mergem la serviciu, ne întoarcem acasă. Viața e frumoasă, weekend, petreceri, distracție și reluăm ciclul ăsta la începutul săptămânii. Da. Da, tocmai despre asta voiam să vorbesc mai departe. Că, deși schimbarea este posibilă din interior, foarte mulți oameni aleg să aștepte schimbarea de la ceilalți. Aha. De ce se întâmplă asta? Putem să așteptăm, nu știu, ai auzit vreodată oamenii blamând guvernul? Așteptăm ca guvernul să facă ceva. De fiecare dată. Aproape în fiecare zi aud. Păi nu vezi că ăștia n-au făcut, ăștia n-au dres, ăștia n-au mișcat nimic? Da.
am auzit-o și pe fimea până... Și cred că exemplele pot continua. Da, pot continua, pentru că așteptăm nu doar de la guvern, așteptăm de la sistemul educațional să facă ceva, vrem ca firmele să facă ceva, ne imaginăm că media o să facă ceva, sperăm ca biserica să facă ceva. Și noi ce facem? Și noi ce facem? Departe, da, și noi ce facem? Pentru că dacă fiecare dintre noi ne-am pune întrebarea asta, ok, dar eu ce fac? Poate că am putea să facem mai multă schimbare în bine, nu doar în viața noastră, ci și în comunitățile în care trăim. Dar, așa cum a spus Lev Tolstoi, toți vor să schimbe lumea, dar nimeni nu vrea să se schimbe pe sine. Ca să nu mergem până la Lev Tolstoi, hai să dăm un exemplu din zilele noastre, da? Vrem o țară ca afară, dar să ne-o facă japonezii, nu noi. Înțelegi? Da? De câte ori n-am auzit lucrul acesta? Cu toții ne dorim o țară ca afară, dar stăm pur și simplu cu mâinile în sân, nu știu, să se întâmple o minune, să vină făt frumos călare pe cal alb și să învârte inelul Arabelei și totul să se transforme radical. Ăștia suntem. Ăștia, să zic așa, am fost până acum. Deci sperăm că picătură cu picătură de creștere vom putea face o diferență. Pentru că, așa cum spune John Maxwell, unul este un număr prea mic pentru a realiza ceva. Împreună, poate că reușim să facem o schimbare. Deci, în definitiv și la urma urmei, ceea ce trebuie să facem este să acționăm. Când este momentul să acționăm? Cum facem să se producă declicul acțiunii? În fiecare dintre noi se produce acest declic și hai să vedem când se schimbă oamenii. Când se schimbă oamenii? În primul rând, oamenii se schimbă atunci când suferă suficient de mult încât nu mai au încotro. Da? Încă din copilărie am început să facem primele alegeri, dar ne-am îndepărtat instinctiv de suferință și durere și le-am evitat. Dar un răspuns mai bun față de suferință este ca noi să ne schimbăm ca să nu mai fim afectați de ea. Un alt moment în care oamenii se schimbă, atunci când văd în jurul lor ceva care îi inspiră. Cu siguranță că există persoane care v-au inspirat la un moment dat. Oamenii care vă inspiră vă pot ajuta să schimbați lucrurile care trebuie, pe care trebuie să le schimbați sau pe care vă doriți să le schimbați. La fel cum schimbarea voastră o să influențeze mai departe alți oameni. Pentru că mai ales orice schimbare în bine, atunci când altcineva vede, poate că vine și te întreabă, băi, dar ce ai făcut de ai reușit să te schimbi? Da? În al treilea rând, oamenii se schimbă atunci când învață ceea ce își doresc. Când credem că nu avem ce să facem în legătură cu o problemă, ne simțim descurajați. Da? Dar atunci când începem să descoperim soluții la această problemă și descoperim cum putem să facem pașii necesari pentru a face o diferență, asta ne propulsează către acțiune. Descoperim pașii și începem să facem. Dacă nu știm cum, învățăm. Și la asta se referă această parte în care oamenii se schimbă atunci când învață ceea ce își doresc. Ca să dau un exemplu personal aici, eu am de vreo 6 ani de zile să lucrez cu oamenii, să fac dezvoltare personală cu alții, pentru că pentru mine a fost un parcurs foarte, foarte valoros, dar nu știam cum. Așa că... N-ai avut momente în care te-ai descurajat? N-ai avut momente în care ți-ai zis, băi, dar eu nu o să pot să fac treaba asta niciodată? Cu siguranță că au existat astfel de momente, dar dorința din sufletul meu, chemarea asta din sufletul meu a fost mult mai puternică și poate că m-am descurajat și am lăsat lucrurile să meargă mai încet și am zis, ok, hai că e bine și ce fac acum, dar niciodată nu am renunțat la idee. Știam că la un moment dat o să găsesc calea prin care să ajung să fac ce eu îmi doream să fac. Da. Și m-am înscris în John Maxwell Team și am găsit calea da. Să fac ce mi-am dorit eu să fac.
Deci, ideea, nu renunța la acțiune. Asta este toată esența acestei discuții. Gândul există, ideea există, există intenția și trebuie în cele din urmă, pentru ca totul să fie înnobilat cu succes, da, trebuie acțiune, neapărat. Da, poate sunt momente și momente, da, ești mai, nu știu, demoralizat și poate, exact, îți vine să zici, lasă, domne, nu mă mai ocup de chestiunea asta. Nu, trebuie acționat cu răbdare, cu răbdare și cu mult tact. Eu așa concluzionez după ce am avut discuția asta cu tine. Sunt generalități. Sunt generalități, dar e bine să venim și cu aceste exemple personale, așa cum ai dat tu puțin mai devreme. Într-adevăr, exemplele, și mă bucur foarte mult că ai punctat aici de momentele de descurajare, pentru că atunci când ne uităm la oameni care au ajuns acolo unde și-au dorit și au succes, poate să existe o breșă între noi și ei, pentru că zicem, noi, eu nu spun niciodată să ajung acolo, chiar dacă persoana respectivă a ajuns. Dar dacă venim cu astfel de exemple, da, și pentru mine a fost greu, și eu am fost descurajată, și am tras de mine, și n-am renunțat, și mi-a luat ani de zile ca să ajung acolo, asta dă cumva speranță oamenilor că și ei pot face ceva. Da. Eu să știi că eram aici cu ochii pe emisiunea noastră, nu știu dacă tu o urmărești pe Facebook, sunt câteva comentarii extrem de interesante, sper să pot să le accesez aici în cadrul emisiunii noastre, să dau puțin mai încet. Dacă îmi permiți să fac câteva precizări, avem aici de la Anca, legea intenției, cred că unor oameni le este teamă de schimbare pentru că li se pare mult ceea ce vor da la schimb. Orice decizie ai luat este cea mai bună pentru că tu ai luat-o într-un anumit moment, zice Anca într-un alt comentariu. Iza Miclea, draga mea, dragă, ești cea mai minunată persoană, da, care a pus o piatră importantă la Fundația Evoluției mele. Da, primești laude și aplauze. Interesant. Mulțumim pentru comentarii celor care se uită la noi în acest moment. Iartă-mă că am intervenit. Ce spuneai? Nicio problemă și îți mulțumesc pentru asta. Chiar mă întrebai data trecută când ne-am văzut despre feedback-ul oamenilor. Acesta este unul din acele feedback-uri. Mă bucur. Și îți mulțumesc, Izabela. Vrei să vedem, mai există și al patrulea motiv pentru care oamenii se schimbă? Atunci când primesc ceea ce sunt capabili să ducă. Lumea nu caută mai mulți visători, ea caută mai mulți oameni care să îndeplinească visuri. Oameni de acțiune. Sunt, da, buni și visătorii, dar oamenii de acțiune, hai să fac așa o comparație, oamenii de acțiune sunt precum un combustibil, iar visătorii pot fi o scânteie, da? Exact. Care să aprindă combustibilul, exact, respectiv. Exact, dar și aici am putea, într-o alianță, să zic așa, cineva dă ideea, altcineva pune combustibilul. Da. Dar eu aș vrea să încurajez pe toți, pe toată lumea, atunci când are o idee, să aibă încredere în ei înșiși și să facă un pas de acțiune, pentru că niciodată nu poți să știi ce poate ieși de acolo. De exemplu, acum 3 ani, în 2018, mi-a venit o idee creață. Așa. Să strâng copiii la mine în sufragerie, câțiva copii, să încep să le citesc eu, pentru că eu îmi doream ca mai mulți copii să citească cu bucurie, cu plăcere. Okay. Și atunci am zis, de ce să nu iau eu copiii prietenelor mele și să le citesc niște chestii mișto și să, nu știu, să le induc această plăcere de a citi. Și acest club de citit există și astăzi. Păi uite, ideea înseamnă că n-a fost foarte creață, a fost chiar măreață dacă ea s-a realizat. Ideea creață este aia care nu se realizează, da? E de bombastică din prima și rămâne așa la stadiu de wow, băi, ce frumos ar fi dacă. Da? Deci nimic nu este imposibil, mă gândesc. Și știi la ce mă gândesc, Mihaela? Uite, dau iarăși un exemplu personal. Nu, departe de mine ideea de a fi cel mai frumos și cel mai deștept din lumea asta. Nu. Am o vârstă, am 45 de ani, nu mă feresc să o spun, da? Bun, m-am apucat să învăț chitară.
Știi ce mi-au spus prietenii din jurul meu? Îți pleacă, mă, tu la vârsta ta. Mă, dar ce se întâmplă dacă eu voi trăi 100 de ani? Doamne ajută! Da? Dacă eu deci mai am încă 55 de ani în față, adică mai mulți ani decât am trăit până în momentul ăsta. Ce fac până la 100 de ani? Stau și mă vait că am o vârstă, da? Și nu încerc să mă schimb, nu încerc să mai evoluez, nu încerc să fac absolut nimic. Ăsta a fost un vis de-al meu din copilărie, să cânt la chitară. Și m-am apucat să cânt la chitară. Bă, nu este imposibil. Deci vârsta nu cred că este un impediment în a ți îndeplini un vis, în a evolua, în a trece la next level. Cu siguranță că vârsta nu este un impediment și de multe ori cred că ne ajută, pentru că de preferat este să odată cu vârsta să vină și înțelepciune. Se prea poate ca pentru unele lucruri pe care ne dorim să le facem să nu fi fost pregătiți până la o anumită vârstă. Dar, într-adevăr, faptul că anii trec și ajungem la o anumită vârstă nu are nicio relevanță pentru a ne opri din creșterea și din dezvoltarea noastră. Deci ideea este că nu trebuie să ne punem noi înșine niște bariere din astea, cum să spun, să ieșim la rampă cu niște idei preconcepute, care pot fi niște opreliști efectiv în evoluția noastră. Mai mult decât atât, cred că trebuie să punem sub semnul întrebării convingerile pe care le-am preluat în creșterea noastră, de copii, de tineri, chiar și adulți până la vârsta asta, pentru că o preluăm foarte ușor convingerile din societate, de la ceilalți. Și atunci le punem pe astea sub semnul întrebării și mă întreb, ok, eu ce vreau pentru mine? Ce mi-ar plăcea mie să fac? Dacă mie mi-ar plăcea să învăț acum să cânt la chitară, de ce nu? Ce contează ce am? Așa. Transformarea este posibilă pentru oricine este dispus să învețe și să trăiască după un sistem de valori sănătos. Da? Asta e de ținut minte. Asta e de ținut minte și de notat. Da? Este de notat pentru că astfel învățăm să apreciem, să-i apreciem pe cei din jurul nostru, să ne apreciem semenii și să colaborăm cu cei din jur pentru a crea o cultură bazată pe valori pozitive. Cred că de asta avem mai mult nevoie, cumva întoarcerea la umanitate, îmi vine să zic. La normalitate, mai degrabă, apropo de ce am discutat pe debutul emisiunii noastre. Și da. Ca să fac aici o completare la această normalitate, m-aș duce mai degrabă cu la cuvântul naturalețe, pentru că normalul se schimbă în funcție de situație, da? Dar cumva să ne întoarcem la ce este natural. Da. Sunt din nou cu ochii pe comentariile care au fost postate la emisiunea noastră pe pagina radio de argeș.ro, știri și publicitate. Un alt subiect pentru o următoare emisiune, zice Anca, încrederea în sine a copiilor, da, este o propunere pe care urmăritoarea noastră o face. Nicoleta, e frumos spus, da, iarăși niște aplauze și aprecieri pentru tine. O să le citești tu în particular, da, gândurile noastre creează, iar dacă vrem evoluție, aici e de lucrat, zice Iza Miclea. Comentariile curg în dreptul emisiunii noastre, emisiune care se apropie de final. Discuția, repet, mie mi s-a părut extrem de interesantă. Ea poate fi urmărită ulterior și pe site-ul www.argeș.ro și tu bănuiesc o să o postezi pe propriul tău canal de YouTube. Ce ar mai fi de spus vis-a-vis de evoluție și de schimbare? Ce aș vrea să mai punctez este cumva să punctez din nou. Așa. Pentru ca lucrurile să se schimbe, mai întâi trebuie să mă schimb eu. Da? Și pornim, cum am zis, de la gândire. Dacă nu crezi că poți să faci o schimbare, nu o să poți să faci. Dar cum ar fi să crezi că poți să faci o schimbare? Și aici ne ducem... Ceea ce aș vrea să punctez aici este să ne uităm la presupunerile pe care le facem. Pentru că presupunerile stau în calea evoluției noastre. Ne limitează gândirea. Ce putem să mai adăugăm la această dorință de schimbare astfel încât să ne asigurăm că mergem mai departe cu ea? Este speranța. Așa cum ziceam și mai devreme,
dacă închidem televizorul pe știri și ne uităm la ceva care ne dă speranță, o să ne simțim mai bine. Dar speranța este mai mult decât atât. De exemplu, aș putea să fac o comparație între speranță și optimism. Optimismul este să crezi că lucrurile se vor schimba. În bine. Dar speranța... În bine. Dar speranța este să crezi că tu poți să faci ceva în privința asta, să faci această schimbare în bine, da? Și moare și ultima speranța asta. Da, se mai spune prin popor. Ok, asta am vrut așa ca să mai indulcesc puțin discuția pe final de emisiune. Așa. Deci? Bun. Pentru că am ajuns așa la final, noi am vorbit până acum așa parte teoretică, dar ce aș vrea eu să fac pentru publicul nostru este cumva să le dau în fiecare săptămână o temă de gândire, să zic așa. Avem și o parte practică la această emisiune. Iar întrebarea pentru astăzi, pentru cei care au o dorință de schimbare în viața lor, așa că, dragii mei, vă invit să vă gândiți la acest lucru în săptămâna asta. Ce anume vrei să schimbi în viața ta? Și odată ce ai identificat ce ai vrea să schimbi, unde te poți schimba tu astfel încât să produci schimbarea pe care ți-o dorești? Ce este nevoie ca tu să faci? Și dacă îmi permiți o completare, mă gândesc că la această întrebare, ce anume vrei să schimbi în viața ta, pot exista mai multe răspunsuri. Îmi permit să dau și eu un sfat, deși nu sunt un expert în zona asta. În momentul în care găsiți răspunsurile, notați-vi-le undeva pe o hârtiuță. Este cel mai bine. Da, pentru că și gândul zboară. Dacă, doamne, stați așa un pic și analizați. Da, doamne, ce vreau să schimb? Vreau să schimb asta, vreau asta, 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 asta. Deci ăsta este un prim pas. Așterneți pe hârtie toate aceste gânduri și, de ce nu, începeți să lucrați și mai ales să fiți cu ochii pe emisiunile Mihaelei. Eu am avut aici rolul meu în această emisiune, se vrea a fi unul tehnic, strict tehnic, dar am jucat rolul interlocutorului Mihaelei în această seară. Pe viitor poate lucrurile se vor schimba și vom avea alți interlocutori. Prezența Mihaelei în studio va fi una fizică, îmi doresc eu. Astăzi nu s-a putut, așa că am făcut online. Vom fi live în fiecare joi de la ora 18 și ceva, dacă mai apar și chestii neprevăzute. Ok, Mihaela? Ok, eu de-abia aștept să mă văd cu tine și cu privitorii, urmăritorii noștri în fiecare joi. Dragii mei, aștept cu mare interes temele voastre. Eu aș putea să propun teme nenumărate. Am de toate, să zic așa. Dar m-aș bucura foarte mult să fie pliate pe nevoile oamenilor din comunitatea noastră, ca să îi ajute cât mai mult cu putință. Pot pune întrebări, emisiunea se vrea a fi una interactivă, pot pune întrebări fie la postarea noastră pe Facebook, ori de data viitoare o să le punem la dispoziție și un număr de telefon pentru o interacțiune directă, deci avem toate posibilitățile. A fost prima ediție a emisiunii Picătura de Creștere. Realizatorul efectiv este Mihaela Olteanu, nu vă luați după ce scrie pe burtiere, realizator Didi Dumitrescu, e așa un fel de, eu sunt un fel de overlord aici la studio, eu cu butoanele, eu centrez, eu dau cu capul. Bun. Mihaela, mii de mulțumiri pentru că am pus, iată, prima cărămidă la bazele colaborării noastre, la colaborarea noastră. Ne vedem săptămâna viitoare. Până atunci, spor la treabă și multă, multă sănătate. Mulțumesc mult și ție la fel. Ok, încă o dată mulțumesc pentru prezență. Dragi prieteni, aceasta a fost ediția de astăzi a emisiunii noastre Picătura de Creștere. Ne vedem săptămâna viitoare la o nouă ediție sau dacă o să vă fie dor de subsemnatul, vă rog mâine dimineață la matinal aici la radiodeargeș.ro. Rămâneți în continuare alături de noi. Seară bună tuturor!